Ia zi, mami. Haide, povestește. Așa, mami, așa. De unde ai tu atâta energie? Spune. De la tati? De la tati, mami? Da? Tu ești fetița lui tati? Uite, și aici scrie Daddy's Girl. Uitați-vă. Da, da, da. Da, da. Așa, mami, spune. Care-i problema noastră? Avem probleme? Așa? Bravo! Și acum mă cer? Ce face mami, mami? Ce face mami? Da, mami, da. Și nu ești și tu obosită, nu ești, da? N-ai nicio treabă. Bravo! Cum să nu? Păi noi știm să vorbim, acum dăm din mâini. Da, zi, mami, zi. Așa, mami, așa. Bravo, Roxana. Hai. Și mai povestește. Ți-a plăcut ce ți-a făcut tanti la fizioterapie? Da? Da? A fost bine, a? Bravo, mami, bravo. Păi da, mami, pe mine tanti aia mă ajută să fiu și mai activă și mai dezvoltă. Doamne, și fac exerciții, mă rostogolesc, îmi pune muzică, îmi cântă. Ce multe lucruri îmi face tanti aia. Da, da, zi, așa e, nu? Știu că așa e, știu, mami, că așa e. Că mami e acolo. Da, da? Am înțeles. Hai, spune la revedere la toată lumea. Hai, spune la revedere, mami. Pa, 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 pa. Bravo!